Salutare! Lucrăm astăzi la un MacBook Air M2 din 2023, cred că e A2941. A avut ceva contact cu lichide, din câte am înțeles, a fost la un service unde a fost curățat cât de cât, da? Ceva tot nu este bine. Hai să vedem, uite, acum ne apare imaginea, foarte interesant, dar are momente când efectiv imaginea dispare. Hai să-l oprim un pic. Da, un minut înainte l-am pornit, a apărut mărul și după ce am avut o imagine neagră. Hai să-l mai pornim o dată. Acum apare că pornește în mod normal. Da, și avem imagine. Bun, îl închid. Hai să vedem dacă mai putem replica problemele. Sunt curios dacă funcționează lead senzorul, dar evident nu funcționează în momentul ăsta. L-am închis și se vede că ecranul încă este pornit, ceea ce nu este un lucru bun. Bun, eu zic să nu mai insistăm foarte tare. Haideți să îl oprim și să-l desfacem și să vedem ce putem face cu el.
Ok, păi, sincer nu văd urme de coroziune, foarte interesant. Pe placă nu pare să fie ajuns. Mie mi-a trimis o poză de la serviciul respectiv, arăta foarte rău ce desfăcuseră ei și curățaseră. De aici nu... Pe placa asta aici, sub shield, nu pare să fie ajuns nimica. E foarte interesant. Da, și conectorii arată bine. Conectorul ăsta arată bine și acesta. Bun, aici pe spate nu avem nimica. Efectiv, nu văd să fie probleme. Acum camera asta stă un pic aiurea și se mișcă din cauza suportului, că e destul de prost suportul. Mă refer la microscop. Da, efectiv nu văd nimica greșit cu placa. Bun, dacă mă uit pe capac se văd urme aici mai degrabă spre touchpad. Foarte interesant, ia să vedem. Se vede ceva aici dubios. Vedeți că se văd ceva urme pe aici, așa. Dar aici, în golurile, astea nu sunt. Nu par a fi urme. Da, nu știu dacă are rost să desfac eu stickerul ăsta. Aici vin toate celulele și este BMS-ul bateriei, dar e ok. Nu pare să fie ajuns aici, pare să fi fost. Și nu-mi dau seama sincer de partea asta de aici. Da, aici clar, cineva a umblat. Mofa este în stare bună. Chipurile astea par ok. Aici nu-mi dau seama eu, zona asta. Sincer. Și aici se văd niște urme pe carcasă. Hai să întoarcem așa mai bine. Da, vedeți că se văd niște pete de cafea. Și în zona asta. Să fie o problemă de la lead sensor. Nu știu dacă asta e lead senzorul, nu prea sunt familiar cu modelul acesta. Dar cred că asta este. Aoleu, da. Da, vedeți voi? De aici e toată problema noastră. Bun. Acum, pentru treaba asta, va trebui să iau microscopul optic, că e mai ușor cu el așa. Bun.
Bun, se vede diferența între microscoape. Acum, mufa asta nu arată prea bine, dar mă uitam la senzor aici înăuntru, da? Și nu se vede să fie ajuns pe senzor cafeaua, ci se pare că a curs numai aici, în zona asta. Așa, și mufa este un pic deranjată. Acum, teoretic, ar trebui să folosesc eu niște apă. Da, o să încerc întâi doar cu alcool. Să vedem dacă se întâmplă ceva. Dar, dacă asta este cafea, atunci vom avea nevoie de un pic de apă. Deși nu, noroc că nu este foarte, foarte rău. Da, pare că merge și cu alcool. Și sincer, cred că asta este toată problema noastră. Am zis de la început că pare a fi o problemă din lead sensor. Când a venit la mine lucrarea asta cu vreo o săptămână, două, nu știu de când așteaptă, chiar i-am zis persoanei respective în urma testelor că pare totuși a fi o problemă de senzorul de la display, de lead sensor. Da, asta e un pic nasol dacă se belește, pentru că e mai greu de lucrat pe flexul acesta. Așa că eu sper să îl putem curăța mai degrabă. Nu-mi place deloc pinul acela, că pare a fi tare corodat. Da, deci asta de aici așa nici nu mai face contact. Bun, asta e nasol. Hai să încercăm să desfacem tot harnașamentul acesta. Trebuie un Torx de 4. Bun, și hai să vedem dacă putem să desfacem adezivul acesta. Am reușit. Bun. Aici avem mufa jack-ul audio. Așa, o lăsăm un pic deoparte și hai să vedem dacă reușim să salvăm mufa asta. Nici nu, mufa nu pare a fi afectată tare de la senzor, din fericire. Da, deci pinii nu sunt corodați. Să încercăm și cu un pic de periuță. Bun. Și îl lăsăm așa. Nu mai insist la ăla. Îl pun deoparte. Așa, și hai să vedem cum putem rezolva problema asta, fiindcă asta este o problemă. Deci va trebui să dăm jos mufa asta, pentru că pedul acela nu mai face contact acolo. Și nu-mi place deloc, fiindcă este efectiv pe un flex. Este efectiv pe un flex. N-am ce să fac, va trebui să o dau jos.
Asta e un pic nasol. Să vedem cum o putem încălzi. Sincer, nu am mai desfăcut așa ceva. Nu știu ce temperaturi ne trebuie. Uite că a mers ușor. Bun, 1, nu știm temperaturile. 2, nu avem piesă de schimb pentru așa ceva, care este iarăși un lucru nasol. Trebuie să găsim un laptop donator, ceea ce e un pic complicat la modelul acesta. Bun, încerc să văd dacă pot să salvez pad-ul ăsta. Și nu e prea grozav deloc. Efectiv, nu e grozav deloc. Încerc să vin din coace să vedem de unde vine traseul ăla. Da, cred că uite la aici îl avem. Da. Și vreau să văd în partea asta altă. Bun, numai până aici merge. Of. Ok, cred că nu știu ce să fac, să-i trag un fir aici. Nu aș prea vrea. Aș face o punte mai degrabă. Hai să vedem dacă reușim să prindem ceva cositor de el. Punem flux pe tot. Și încercăm cu un vârf mai subțire. Să vedem. Cu vârfulescul ăsta dacă reușim ceva. Bun, vreau să le fac cât mai fluffy posibil. Bun, și de-aia ne vom ocupa la sfârșit. Pare ok așa. O las asta deoparte. Și hai să vedem ce e cu mufa noastră. Dacă putem să lua ceva din ea. Din padul acela oribil. Bun. Mi-a zburat, nu-i problema. Mai luăm o dată. Nu vreau să strâng tare de ea. Chiar vreau să salvăm mufa. Și încerc tot oxidul ăsta să-l dau la o parte. Așa.
Sper să putem prinde ceva de el. Iar mi-a zburat într-o parte. Așa, și acum voi pune un pic de flux și voi tinui padurile astea. Așa că pe sunt mai bine. Încercăm să punem niște cositor pe ele. Dacă nu mă prea ajută. Nu mă ajută vârful și nu mă ajută cantitatea de flux. Bun, de asta foarte greu se prinde de la oxidatul. Restul par ok-ish. Mai insist pe asta oxidat și din partea asta alta, fiindcă va trebui cumva să ajung cu cositor spre el. Da, dar nu vrea nici cum. De zoi. Bun. Așa, hai să vedem cum îl putem lipi înapoi. Cum e acum. Asta ar trebui să vină așa cumva. Bun, și după aia cred că voi trage o sârmă la pedul acela. Cumva. Dăm temperatura, o lăsăm așa, dăm puțin aer și să vedem dacă reușim ceva. Da. Acum știu că voi nu o să prea vedeți. Da, n-am ce să fac. Ok. Cred că cât de cât e ok. Ia să vedem. Deci asta mi-e îmi pare ok prins aici. Da, le mai putem întări puțin. Așa, și pe partea asta la alta. Pe partea asta la alta sunt chiar perfect. N-are rost să insistăm. Bun, acum a mai rămas aici problema noastră. Și aici voi încerca să-i trag un firicel mic. Da, asta de lângă e ok. Nu cred că pot să-i pun direct. Fii atent, mă, ce mi-a reușit. Excelent. Excelent a reușit. Să încercăm să-l curățăm un pic de flux. Deci am reușit cu cositor direct. Fără firicel.
Bun, deci arată, zic eu, arată chiar bine. Da? Aici ai mâncat un pic pedul, dar cred că o să mai țină ceva. Bun, și mai avem ăla din mijloc care e un pic oxidat. Să încercăm să-l curățăm. Măcar așa cât de cât. Bun, e foarte important să rezolvăm mufa asta, fiindcă dacă nu o rezolvăm, nu prea vom găsi alta. Da, deci va trebui să căutăm un donator și sunt mai rare la modelul ăsta donatoarele. Bun, nu vreau să rup pedurile. Așa, cred că e ok. Mai dăm un pic de alcool. Așa, o suflăm bine. Bun, și eu zic că o putem monta înapoi. Să vedem ce am rezolvat. Ok. Bun, deci aici trebuie să ajungem noi. Așa, și să vedem cum venea. Chestia asta vine așa. Bun, nu mai știu. Are care șurub l-am scos? Asta din coace sau ăla dincolo? Cine știe să-mi zică mie. Încerc să îi potrivesc mufa asta. Nu e așa simplu cum pare. Așa, și acum putem lipi așa și putem să-i punem și mufa de deasupra. Bun, a intrat, dar nu mai știu, jur, care șurub l-am desfăcut. Deci de aici am desfăcut un șurub, ia să luăm placa, să vedem noi. Cum vine placa? Vine așa. Bun, și de aici de aici vine așa. Bun, deci aici nu mi se prinde nimica. Poc, poc. I really don't know. O să pun aici șurubul. Bun, și apoi vedem noi ce iasă. Unde este torxul meu? Bun, îl pun acolo, nu știu sigur dacă e ăla sau celălalt, dar acum asamblez laptopul și revin după aceea să vedem cum arată. Bun, deci
Am o grămadă de prieteni care cam refuză să repare MacBook-uri, nu le place absolut deloc și asta în principiu din cauza faptului că spun ei că sunt dificil de desfăcut. Eu îi tot contrazic că nu prea sunt de acord cu chestia asta, da, într-adevăr modelul ăsta vreau să zic că Apple s-a întrecut pe ei, s-au întrecut pe ei. E ceva oribil, deci are 50 de milioane de șuruburi. Bun, am asamblat tot asta înapoi. Trebuie să-l pornim, dar trebuie să caut un cablu, fiindcă va trebui să-l alimentăm, să-i dăm un inbolt, fiindcă am desfăcut bateria, da? Deci el acum, teoretic, dacă încerc să-l pornesc, nu va face nimica. Da, va fi mort la buton, așa că o să-i pun un USB-C cu alimentare. Da, și avem în sfârșit un gong. Acum îi desfac USB-ul și las să pornească în mod normal, să vedem ce se întâmplă. Bun, și a pornit. Aici pare că funcționează totul. Mă interesează lead senzorul. Perfect, și s-a închis ecranul, vedeți? Ecranul e stins. Da? Deschid, se aprinde. Închid. Poc, s-a stins. Vedeți? Stins. Deschis. Îl închidem de tot. Bun, și s-a deschis. Încă un test bun este să-i dăm un shutdown. Îi dau un shutdown. Așteptăm un pic să se stingă. Bun, închid asta. Încă nu am spatele montat, da? Și acum, teoretic, dacă îi deschid capacul, el ar trebui să pornească. Sper că nu... Da, uite că pornește. Speram să nu fi alterat setarea asta. E un pic mai complicat, dar se poate scoate. Da, cam asta a fost. Nu a fost o reparație complicată. A fost mai mult microsoldering decât electronică. Asta este. Sper că v-a plăcut. Ne vedem data viitoare. Salutare!